Discutam într-un material anterior despre platformele acestea multimedia, despre algoritmi, despre cum funcționează internetul și așa mai departe. Și mai ales cum au devenit ele, cum s-au transformat între niște zone, niște platforme care ar fi trebuit să dezvolte ceva constructiv, ceva bun, ceva util pentru societate, unde ne-am putea aduna toți, să împărtășim idei, experiențe, situații care să fie benefice tuturor, în niște locuri în care se strâng o grămadă de șarlatani, de oameni fără scrupule care încearcă pe cât posibil să-și impună voința sau de fapt și de drept să creeze niște subiecte de interes prin care ei nu fac nimic altceva decât să creeze vizualizări, să devină mai puternici și să încaseze amărâția de bănuți pe care le dau platformele un praf în ochi, care nu înseamnă de fapt și de drept absolut nimic. Și sunt hotărât, chiar dacă nu este pe topicul canalului, vreau din când în când să mai fac un material, poate ne privește și oameni mai tineri. Știu foarte bine cine este pe această platformă, comunitatea aceasta de oameni minunați, dar poate vin și alții sau poate cel puțin ridic un semn de întrebare. Văd în ultima perioadă un trend atât de puternic în care se defăimează educația, se defăimează școala. Foarte mulți, așa zis, oameni, afaceriști, plini de bani, mamă, cât de puternici sunt ei financiar, ajung să defăimeze educația, să defăimeze școala. Și vin cu retorici și cu replici total false, cum că școala nu face nimic decât să te împiedice, școala nu te va face niciodată un bun antreprenor, școala niciodată nu te va ajuta să faci mulți bani, școala și educația și cartea nu spune decât piedici. Băi, oameni, suntem sănătoși la cap. Bă, dacă tu nu înveți anumite informații, tu nu ai capacitatea de a face conexiuni. Și, dragilor, dacă sunteți mai tineri și vedeți pentru prima oară acest material, băi, dacă tu nu reușești să te duci să înveți, să iei informații și să vezi ce se întâmplă în jurul tău, tu nu ai cum să faci conexiuni mai departe ca să devii într-adevăr un biur antreprenor sau un afacerist sau să faci ceea ce îți place sau să excelezi sau să lucrezi în beneficiul oamenilor. Păi sunt medici care au dezvoltat anumite capacități care ajută oamenii. Există evoluție pe baza informațiilor. Nu se poate spune că școala reprezintă o piedică pentru tine. Atunci când vedeți asemenea materiale, nu puneți niciodată mâna să dați like, un like, comentariu, să nu fie, pentru că nu faceți nimic decât să le promovați. Ce s-ar întâmpla dacă toți am fi afaceriști? Ce s-ar întâmpla dacă toți am fi antreprenori? Păi nu ar mai avea cine să taie pomii, nu ar mai avea cine pună mâncare pe masă, nu ar mai avea cine să crească animale, nu ar mai avea cine să ne construiască, nu ar mai avea cine să ne vindece sau să ne trateze bolile, nu ar mai avea nimeni ce să facă. Păi dacă eu nu am percepția și informația că, nu știu, eu am întâmplător, am văzut motocoasele alea pe care le-am acolo în spate, că aia nu pornește. Păi da, de ce n-ar porni? Nu știu, mă duc cu ea la service pentru că nu știu că pornește, pentru că nu am educat, nu am informație să știu că poate nu are benzină în ea, sau poate nu merge bujia, sau poate cine știe ce se întâmplă. Am dat un exemplu banal. Dar observ acest trend și foarte mulți influenceri din ăștia de după amiaza, deci își calcă demnitatea. Ei nu sunt demn să învețe ceva constructiv. Nu, unui tânăr ar trebui să-i spui, băi, învață carte, du-te și informează-te. Băi, fii cel mai bun și după ce termini acea educație și îți vei acumula cunoștințe toată viața ta, poți devii cel mai bun, poți să fii, dar nu poți fără a avea informații, fără a ști ceea ce se întâmplă în jurul tău. Nu ai cum să excelezi fără a avea o educație sau fără a fi un om învățat. Și de aceea este foarte important ca tot ceea ce înseamnă în jurul nostru un sistem de educație, de informare, de acumulare de informații, de dezvoltare personală, este foarte important să-l urmărim și să participăm cu el astfel încât noi să putem învăța pe alții la rândul nostru. Dar lucruri constructive și lucruri bune. Totodată mai văd trenduri în care sunt oameni care spun și care vând. Te învăț eu cursuri, facem cursuri, cum să faci mulți bani și nu știu ce. Este normal pentru un om care nu este educat sau care nu are informații, atunci când primești această viziune că tu printr-un curs îl înveți pe el să facă zeci de mii de euro și să fie bogat, să pună botul, scuzați-mi expresia, la această vrăjeală. Îl vezi pe unul că se etalează cu o mașină sau cu niște bani care le-a luat pe niște credite sau de fapt de drept îl doare stomacul, că vine să-ți vândă ție cursuri prin care te învață să faci foarte mulți bani.
iar o înșelătorie amarnică. O să discutăm într-un alt material despre asta. Dar sunt oarecum revoltat când văd că foarte mulți oameni care n-au nici în clinici mânecă, nici cu bogăția de care povestesc, nici cu valorile despre care spun sau cu nimic altceva, învață și îndrumă pe alții și influențează pe alții și la rândul lor aceștia ajung să-și rateze o parte din viață, să-și piardă o parte din copilărie, din adolescență, urmând niște visuri false ale unora care le vând atât de frumos pe această sticlă, dar de fapt, de drept, realitatea este cruntă. Trebuie să fii educat, trebuie să muncești și trebuie să-ți dai silința. Iar după aceea, după ce capezi toate aceste informații, în unii dintre noi se mai naște și acel spirit de antreprenoriat. Și atunci alții ne dezvoltăm, sau unii se dezvoltă mai mult decât alții, pentru că nu putem fi egali. În schimb, pentru a avea tot ceea ce îți dorești sau pentru a avea un trai decent, trebuie să înveți și trebuie să muncești și trebuie să-ți dai silința, pentru că altfel, prin visele unora vândute atât de frumos, așa cum am spus pe sticlă, niciodată nu să reușiți în viață. Așa că, dragilor, dacă sunteți mai tineri și mă urmăriți, credeți-mă pe cuvânt, puneți mâna și învățați cât puteți de mult și nu învățați numai ceea ce vă spune la școală. Învățați tot ceea ce puteți, asimilați cât mai multă informație, pentru că informațiile acelea le veți pune cap la cap și odată ce veți avea o capacitate cognitivă mai dezvoltată, veți reuși să faceți și să duceți la bun sfârșit niște proiecte sau niște vise proprii pe care le aveți dumneavoastră. Totul, la început, este un gând. În momentul în care tu îți pui în minte, că de asta spun că totul este un gând, să creezi, nu știu, un scaun, faci un scaun. În creierul tău a fost creat un gând pe care ți l-ai dezvoltat personal. Eu vreau să fac scaunul acela, vreau să aibă piciorul sculptat, vreau să fie masiv, vreau să fie din lemn de nuc, vreau să fie frumos. Că îl vreau eu în casă sau vreau să-l vând, tu ai pus un gând. Ei, rezultatul gândului tău, atunci când reușești să faci scaunul acela, îl creezi, ai puterea de a crea. Dar dacă tu nu cunoști care este lemnul de nuc, dacă nu știi cum să lucrezi cu un strung, dacă nu știi de unde poți să-ți iei cheresteaua, dacă nu știi că lemnul acela se lipește cu arace, dacă nu știi că blatul se pune la presă, dau și eu exemple din ceea ce știu. Dacă tu nu ai informația cum să poți să-ți creezi gândul respectiv, tu niciodată nu vei putea să-ți îndeplinești visul acela pe care îl vrei tu. Iar toate aceste informații le acumulezi în școală și prin ceea ce înveți tu. Și atunci când tu reușești să le acumulezi, indiferent de domeniul pe care îl vrei să excelezi în el, vei reuși să-ți creezi propriile gânduri, propriile vise, astfel încât tu, după toate aceste experiențe și după tot parcursul acesta, vei putea să reușești și vei putea să ai un trai decent și să fii mulțumit cu tine însuți. Și de acolo să te dezvolți mai mult și văzând că din experiența ta ai creat ceva constructiv, atunci de fapt și de drept tu poți veni pe aceste platforme și să spui ceea ce spun eu azi. Băi, e bine să învățăm, e bine să avem informații, e bine să nu punem botul la vrăjeala și la visele false aruncate atât de frumos pe această sticlă, cum că eu vin mâine și te învăț pe tine cum să faci bani și să te îmbogățești, ții un Ferrari. Sau cum că eu vin mâine și te învăț pe tine cum să fii antreprenor. Sau nu te mai duceți, mai pierzi timpul cu școala. Că tu ai viitorul în față, dar nu. Am impresia că cineva vrea întru totul să fim proști, scuzați-mi expresia. Dar cred că într-un târziu oamenii vor reflecta la asta și ușor, ușor vom reuși să facem aceste dezvoltări. Știu că nu are legătură cu canalul meu, dar simt nevoia să spun lucrurile astea și de câte ori voi vedea că o chestie din asta aberantă, banală, de dezinformare, de chestii din astea neconstructive, îmi iau libertatea de a le pune aici împreună cu dumneavoastră, chiar dacă unii nu se vor uita la ele, sunt 100% sigur că cineva, cândva, le va vedea și va ridica un semn de întrebare, pentru că de fapt și de drept asta înseamnă aceste platforme și asta ar trebui să fie aceste platforme. Ca fiecare să ofere ceva bun societății din experiența lor. Chiar și divertismentul. Dacă facem filme de comedie, sunt binevenite pe această platformă. Dar dacă vrem să facem ceva constructiv, măcar informația să fie reală. Așa că, dragilor, până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune și scuzați-mă că am atins acel subiect, dar pur și simplu mă îngrozește ce văd în ultima perioadă, în ultimii ani, pe aceste platforme și, sincer, ori îmi vine să renunț, ori îmi vine să le combat, ori pur și simplu să mă detașez de ele, pentru că, sincer, mă doare capul și sunt 100% sigur că și unii dintre dumneavoastră simțiți la fel ca mine. V-am pupat!